Postul cu apă. Astăzi sunt în ziua 4 de post cu apă, mai exact de duminică seara de la 7 p.m. până astăzi la 7 p.m. joi. Nu am consumat absolut nimic în afară de apă și m-am gândit când altcândva ar fi mai potrivit să vă vorbesc despre postul cu apă decât chiar acum, când postesc. Vă salut, sunt Cipri Kaiser și haideți să vedem împreună la ce ajută și cum se poate face un post cu apă. Am început să studiez postul cu apă acum 15 ani, mai exact prin 2007, și când spun post cu apă, nu mă refer la post cu lichide, ceaiuri, sucuri, cafea sau alte băuturi care au calorii, ci strict la post cu apă, fără absolut nimic altceva în afară de apă, deci zero calorii. Mai întâi, am să vă vorbesc despre beneficiile postului făcut cu apă și ariile în care acesta este extrem de benefic. Sunt așa de multe beneficii încât nu am cum să le amintesc pe toate aici. Probabil că nici nu cunoaștem până la ora actuală toate beneficiile care le poate aduce un post cu apă. Un beneficiu al postului cu apă este reversarea consecințelor cauzate de excesul nutrițional. Durează o bună bucată de vreme ca omul să acumuleze greutate în exces și aceasta poate fi reversată relativ rapid prin intermediul postului. Postul de apă ne ajută să scăpăm de kilogramele pe care le avem în plus. În post dăm jos aproximativ 400-500 de grame pe zi, lucru care zic eu că e grozav de bun. Aceste 400-500 de grame pe zi pe care le dăm jos sunt compuse din grăsime adipoasă și grăsime viscerală, glicogen, apă, proteine și în momentul în care dăm astea 400-500 de grame, nu-i doar grăsimea viscerală, trebuie să ținem cont de lucrul ăsta. Postul cu apă reversează boli precum diabetul de tip 2, boli autoimune, psoriazis, boli cardiovasculare, extrem de eficace în bolile cardiovasculare, tensiune mărită. Și legat de asta pot să spun că în toate studiile de până acum, rata succesului corectării tensiunii mărite prin postul cu apă este de 100%. În doar 2-3 săptămâni de post. Avem rezultate în doar 2-3 săptămâni de post. După ce oamenii an la rând au fost pe tratament medicamentos, fără succes, în 2-3 săptămâni de post cu apă, tensiunea arterială ridicată vine la normal. Alte probleme de sănătate care pot fi corectate prin postul cu apă sunt artrita reumatoidală, oboseala cronică, obezitatea și unele tipuri de cancer. Postul cu apă e foarte eficient la tipurile de cancer limfoma. Dacă o persoană slăbește în post 10 kg, după revenirea la alimentație, va pune înapoi relativ rapid glicogenul, apa și proteinele. Țesuturile vor fi realimentate cu glucoză, dar nu vom mai pune înapoi grăsimea viscerală pierdută, ci, în mod surprinzător, aceasta va continua să se reducă, chiar după ce am încheiat postul. Deci, în timp ce cântarul va arăta că punem câteva kilograme înapoi pe noi după ce am încheiat postul cu apă, acelea nu vor fi grăsimea viscerală, ci grăsimea va continua să scadă de pe corp. În timpul postului, pielea se curăță și se regenerează și o mulțime de alunițe de pe corp sunt resorbite și consumate de organism. Fața în timpul postului cu apă capătă un aspect de întinerire și o strălucire fără ca să folosim absolut nicio cremă de față. Gustul, mirosul se întețesc. Datorită scăderii inflamației din corp, durerile de articulații se reduc sau dispar complet. Dispariția durerilor de articulații se face treptat și de la zi la zi de post cu apă se observă o îmbunătățire. Eczemele și diferite afecțiuni dermatologice cauzate de probleme autoimune sunt reversate și ele în postul cu apă. Ganglionii limfatici, noduli inflamați, în aproximativ 21 de zile de post cu apă revin la dimensiunea normală și inflamația dispare. Și ce este interesant e că nici nu mai revin ulterior când reîncepem să mâncăm. Postul cu apă este extrem de eficient împotriva cancerelor de tip limfoma, cum am amintit anterior, și a cancerului de sân și cancerului de măduvă osoasă. Răspunsul este puțin diferit în cazul cancerelor de plămâni, pancreas și creier și în 21 de zile e posibil să nu vedem o transformare atât de rapidă ca și în cazul cancerului de sân, de exemplu. Dar după 40 de zile de post cu apă, și acolo se observă reducerea cancerului și a metastazelor. În studiile clinice din America s-a observat că în cazul cancerilor la organe pot fi necesare uneori 2, chiar 3 serii a câte 40 de zile de post cu apă. Există și situații
ce drept mai rar, în care s-a făcut postul cu apă timp de 40 de zile, chiar 2 serii, însă cancerul nu a fost eliminat de corp total. Totuși, s-a câștigat zile de viață. Deci, pe tot parcursul postului cu apă, pacientul, practic, chiar dacă nu reușește complet să-și reverseze cancerul, să fie complet vindecat, cel puțin dacă, din punct de vedere statistic, pacientul ar mai avea undeva între, să zic, 2 luni și 4 luni de viață, imediat, în urma postului cu apă, pacientul ajunge să trăiască cu 2, 3, 4 luni mai mult decât era normal să trăiască după statistică. Problemele de stomac se vindecă în postul cu apă. Chiar dacă la început cei cu probleme de stomac, cum și eu am avut în trecut o grămadă de probleme cu stomacul, ulcer, aciditate gastrică și așa mai departe, toți la început pot să experimenteze dureri sau aciditate în primele zile de post. Eu, spre exemplu, pentru că în ultimele 8 săptămâni am fost mai neatent cu ce am mâncat și m-am trezit că am mâncat cu prăjeli în ulei, lucru care nu-l facem de obicei în familia noastră, m-am trezit cu o problemă pe care nu am mai avut-o de ani de zile, și anume aciditate la stomac, zilnică, zi și noapte, și cine suferă de aciditate la stomac știe ce înseamnă asta, să te trezești de nu știu câte ori în timpul nopții pentru că ai regurgitare de acid. Foarte neplăcută. Așadar, săptămâna trecută, duminică seara, de la 8 p.m., am intrat în post cu apă și am făcut 4 zile până acum, la ora 8 seara joi. Primele 2 zile, aparent, nu s-a schimbat mare lucru, mă refer vis-a-vis de problema stomacului pe care o aveam. Continuam să am acid. În ziua a 3-a am fost puțin mai bine. În ziua a 4-a n-am mai avut absolut deloc dureri de stomac și probabil aciditate am simțit nu mai mult de 5-10 minute. Iar cum am reluat mâncarea, nu am mai avut hiperaciditate absolut deloc și nicio durere la stomac. Un alt beneficiu care e bine poate să-l amintesc și nu la întâmplare, chiar săptămâna trecută am vorbit cu o femeie care îmi spunea că până anul trecut a avut mereu iregularități mari ale perioadei menstruale. Spunea că putea să aibă uneori o dată la 2 luni, alteori la 4-6 luni și practic până la vârsta de 40 de ani, medical, nu s-a găsit o rezolvare la problema ei. Anul trecut a făcut postul cu apă de 40 de zile și s-a vindecat de cancer. Și în urma postului cu apă, un alt beneficiu care l-a avut este faptul că de atunci ciclul ei menstrual nu mai are nici o fluctuație, ci este ca un ceasornic perfect reglat la 28 de zile. În post, corpul intră în acetoză, trece de pe consumul de glucoză pe consumul de chetoni și sistemul intră în autofagie. Autofagia fiind o stare în care se produc o mulțime de celule stem. Se mai numește și fântâna tinereții. Este bine cunoscut deja faptul că celulele stem sunt în număr mare la copii și scad pe măsură ce înaintăm în vârstă. Aceste celule stem nu au o funcție definită inițial. Celulele stem pot înlocui absolut orice celulă din orice țesut din corp. Ele au rol de reparare a țesuturilor bolnave și regenerarea țesuturilor îmbătrânite. După declanșarea acetozei, corpul intră în autofagie accelerată. Autofagia definește procesul prin care celulele tinere și sănătoase consumă toate celulele bolnave și îmbătrânite. Deci, prin autofagie se regenerează practic întreg organismul. Abstinența nutrițională, pe perioada mai lungă, e extrem de benefică. Un exemplu din natură pe care vi-l pot da acum, care îmi vine în minte, ar fi legat de animalele sălbatice. Animalele sălbatice postesc regulat, mai ales când sunt bolnave. Spre exemplu, căprioarele. Atunci când se îmbolnăvesc, refuză să mai mănânce și stau pe lângă ape și beau doar apă pentru câteva zile până când se vindecă. Fac o scurtă paranteză aici. Ați văzut vreodată vreo căprioară obeză sau un cal sălbatic sau o lamă care să fi mâncat așa de mult încât să nu mai poată să-și ducă propria greutate pe picioare? Ați văzut vreodată păsări care să nu-și mai poată lua zborul din cauza obezității? În natură, lucrurile par a fi mult mai bine balanțate decât la noi la oameni. La noi există o grămadă de numere de haine
care să acopere o plajă cât mai mare de obezitate. Surprinzător e că suntem în acest an al tehnologiei și încă nu există medicament care să vindece problemele de tensiune arterială și omul să facă un tratament de scurtă durată, după care să nu mai aibă nevoie de medicamente. Însă, contrar tratamentelor medicamentoase, postul cu apă a fost dovedit de nenumărate ori de real ajutor în tratarea eficientă și cu mare succes a multor boli, și asta fără riscul efectelor adverse pe care le aduc medicamentele. Dacă avem diabet sau tensiune și mergem la doctor, acesta ne va pune pe tratament medicamentos. Extrem de rar se mai întâmplă ziua de astăzi ca un doctor să ne ceară o dietă strictă. Și niciodată nu ne va cere să facem post cu apă. Majoritatea tratamentelor medicamentoase pentru diabet, circulație, tensiune arterială și alte probleme de sănătate vor fi necesare, din păcate, pentru tot restul vieții, în medicina convențională aplicată. Deci, practic, în toate tratamentele medicamentoase. Sunt extrem de rare cazurile în lumea medicală când cineva a ajuns pe medicamente de tensiune sau diabet și după o vreme corpul s-a vindecat și omul nu a mai avut niciodată nevoie de tratament medicamentos. Dimpotrivă, în urma unui tratament medicamentos de lungă durată, în timp, apar alte efecte adverse cauzate de tratamentul medicamentos inițial, care vor adăuga mai multe probleme la sănătate și, ca atare, doctorul va ajunge să recomande mai multe medicamente în anii care vor urma. Și astfel omul va ajunge să depindă de un punct de medicamente în fiecare zi. Întotdeauna când apare o astfel de boală, ar trebui să mergem la rădăcina problemei, să identificăm cauza. În momentul în care la mașină se aprinde un bec, check engine acolo, nu e normal să scoatem afară becul sau să decuplăm firul ca să nu mai ne arate. Normal ar fi să mergem la rădăcina problemei, ni se aprinde becul că s-a terminat uleiul la mașină, schimbăm uleiul la mașină, nu scoatem becul afară care ne arată problema. Nu cumva să ne focalizăm pe rezolvarea și minimizarea sau ascunderea efectului bolii folosind diferite medicamente. Va trebui să ne focalizăm pe eliminarea cauzei bolii. Majoritatea oamenilor, din păcate, speră că există o pilulă magică undeva pe pământul ăsta sau un doctor magic pe care ei încă nu l-au găsit. Dar, dacă vor căuta mult și mai ales dacă vor interveni oameni cu relații, cu cunoștințe pentru ei sau dacă a reușit să meargă cu problema lor la un medic din Germania, din America sau Japonia, vor ajunge în posesia acestui medicament magic care îi va vindeca. Din păcate, acest lucru nu e real. Din nefericire, asta cred peste 95% din oameni în general. Eu locuiesc în America și soția mea, care lucrează în domeniul medical, se miră cum în ultimii ani tot mai mulți medici caută pe Google ce medicament să prescrie la pacienți. Efectiv, își scoate telefonul, omul spune ce boală are și el caută pe Google ce ar trebui să-i dea la pacient. Nu spun că toți medicii fac lucrul ăsta, dar sunt o grămadă care fac lucrul ăsta. Citeam nu de mult o carte, chiar în urmă cu 2 săptămâni, titlul ei How to Eat, Move and Be Healthy și era o statistică acolo în care se vorbea că, din păcate, majoritatea doctorilor și a oamenilor de știință se focalizează pe găsirea unui tratament pentru o problemă de sănătate sau pentru boli mentale, în loc să se focalizeze pe descifrarea condițiilor care au favorizat apariția bolii în organism și eliminarea acestor factori cauzatori. Tot în aceeași carte era prezentată o statistică din care rezultă că în America doctorii experimentează o presiune din partea pacienților cu mentalitatea de tip quick fix sau, mai bine zis, bandaj sau petece rapid. În America, în prezent, 2/3 din oameni sunt supraponderați și aceasta a devenit o nouă normalitate. Însă, între normal și sănătos, eu spun că e o foarte mare diferență. Datorită plăcerii de moment pe care o oferă dopamina, oamenii devin dependenți de lucrurile care oferă cea mai mare recompensă pentru creier, adică cea mai mare cantitate de dopamină. Și acestea sunt
Sexul, drogurile pe locul 1, urmate de mâncare, jocuri video și apoi știri și filme. În Statele Unite și mai multe țări, oamenii nu mai mănâncă pentru că le e foame, ci din plăcere. Majoritatea admit că nu au mai avut senzație de foame de săptămâni sau chiar de luni de zile. Omul în general caută plăceri de scurtă durată, pentru care creierul îl recompensează cu dopamină. Cele mai importante lucruri în biologia omului, pentru care creierul ne recompensează cu o cantitate mare de dopamină, care pentru noi, pentru om, se translatează ca fiind egal cu plăcere, sunt ariile reproductive și ariile de supraviețuire, respectiv comportamentul sexual și comportamentul de hrănire, ele fiind necesare în fiecare specie pentru a asigura supraviețuirea. Ambele comportamente pot să devină o cursă pentru om și să creeze dependențe nesănătoase. Grăsimile, sarea, zahărul sunt stimulatoare de dopamină, motiv pentru care omul devine atât de dependent de acestea. Cât o mâncare are mai multă sare, zahăr sau grăsime, cu atât creierul va produce mai multă dopamină și dopamina va face să ni se pară că acea mâncare este foarte bună și ne va face să mâncăm mult mai mult, lucru care va duce la obezitate. Practic, este un cerc vicios. Din acest motiv, 2/3 din populație e supraponderală și nu puțin sunt obezi, pentru că ne păcălim creierul cu alimente ce produc multă dopamină. Dacă vrei să îngrași un animal, nu trebuie altceva decât să-i pui mult zahăr în mâncare, sare și acel animal o să mănânce în exces. Va deveni obez, iar cu toții știm că obezitatea duce la boli cardiovasculare, boli circulatorii, boli de ficat gras, diabet, imunitate slăbită și așa mai departe. Postul cu apă, pe lângă faptul că este atât de extrem de eficient în reversarea multor boli cronice, totodată ajută pe cei care sunt sănătoși să rămână sănătoși. Să vedem câtă apă este bine să bem atunci când postim. Experții spun că ideal ar fi să consumăm între 3 și 5% din greutatea corpului ca echivalent în apă zi de zi. Deci teoria cu a consuma doar 2 litri de apă pe zi poate fi bună, dar dacă e bună, întrebarea mea e pentru care categorie de oameni e bună. Pentru cei care au între 40 și 55 de kilograme, probabil că 2 litri de apă, cum ni se spune la televizor, este bine să bem în fiecare zi. Dar pentru un om care are 100 de kilograme echivalent, 2 litri va fi prea puțin. Spre exemplu, dacă mergem cu 5% din greutatea corporală, echivalentul în lichide pe zi, asta înseamnă că un om cu o greutate de 60 de kg va trebui să bea aproximativ 3 litri de apă pe zi. Dar dacă avem 80 de kg, va trebui să beau 4 litri de apă pe zi. Iar dacă o persoană are 100 de kg, evident va trebui să bea 5 litri de apă pe zi ca să fie 5% din greutatea corpului. La început, până ne învățăm mintea cu lucrul acesta, multora o să ni se pară greu să bem așa de multă cantitate de apă, mai ales dacă nu am mâncat nimic. Nu este recomandat să ne forțăm cu apă, pentru că și lipsa apei, dar și excesul de apă poate să fie dăunător. Este recomandat pe parcursul postului cu apă să bem cât mai multă apă în înghițituri mici și nici într-un caz să nu ducem o sticlă la gură și să ne forțăm să o bem și să o terminăm în 2-3 minute ca să ne asigurăm că am băut 3-5% din echivalentul greutății corpului. Există așa numita intoxicație cu apă, care poate să apară în momentul în care cineva bea prea multă apă dintr-o dată și asta nu ține de faptul că cineva postește sau nu. Prea multă apă băută dintr-o dată poate debalanța echilibrul electroliților. Ideal este ca până pe la ora 12, cam așa, la amiază, să finalizăm de băut jumătate din cantitatea de apă propusă pentru ziua respectivă de post. Dar nu e obligatoriu. Orice forțare poate fi detrimentară și poate aduce stări de greață, ulterior, asta poate să ducă la renunțarea la post. Vom observa că pe măsură ce bem zilnic mai multă apă, vom avea mai multă energie, nu vom mai fi obosiți, nu vom mai fi letargici, iar mintea va funcționa mult mai bine. Inflamațiile din corp vor scădea, durerile de spate vor fi reduse și chiar e posibil să apară sete pe timpul nopții, tocmai acum când am început să bem mai multă apă. Setea nu va apărea pentru că am pierdut electroliții, cum credeau în trecut unii, că asta s-a măsurat deja și să știe că
există un mecanism de reciclare a electroliților în organism. Dacă înainte consumam 1 litru de apă pe zi sau doar un pahar de apă pe zi, cum am auzit de la unii, și nu ne era sete, iar acum bem 3-4 litri de apă pe zi și noaptea ni se face sete, lucrul acesta se întâmplă pentru că organismul realizează că s-a început procesul de vindecare și noi am început să ne îngrijim de el și trece la reparație capitală. Sistemul limfatic, care este parte din sistemul excretor, începe să lucreze bine pentru că atunci când bem apă, limfa devine mai fluidă. Ganglionii limfatici drenează mult mai ușor rezidurile de la bacterii, virus, infecții care au fost anihilate și înmagazinate temporar în ganglioni. Știm că sistemul limfatic merge în paralel cu sistemul circulator, însă el nu are o pompă, așa cum are sistemul sanguin, inima, care pompează sângele. Sistemul limfatic are nevoie de lichid și de mișcare pentru a se drena, de aceea consumul suficient de apă, sportul, mișcarea, exercițiile ajută așa de mult să punem în mișcare sistemul limfatic excretor și să scăpăm de atâtea lucruri nocive din organism. Postul cu apă poate fi făcut în mai multe feluri. Metoda cea mai simplă ar fi postul de 16 ore, așa numitul post intermitent, în care putem începe seara de pe la 6 până dimineața la 10, timp în care nu mâncăm absolut nimic în afară de apă. Acesta, sincer, nici nu știu pentru ce se cheamă post, că face parte din viața de zi cu zi a multor oameni. Probabil a fost numit post pentru că induce o acetoză moderată. Prin acest tip de post scăpăm de excesul de mâncare și dăm pauză la pancreas să nu se mai secrete insulina și astfel scădem dramatic riscul de diabet. O altă modalitate de post pe care oricine o poate face și eu o practic de aproximativ 13 ani săptămânal este să nu mâncăm nimic 24 de ore, timp în care consumăm doar apă. Majoritatea care fac postul de 24 de ore cu apă termină ultima masă undeva pe la 6 seara. Dimineața când ne trezim, e bine să nu înghițim prima salivă, pentru că în gură vor fi o mulțime de bacterii și în gură avem eliminate feluri de substanțe toxice pe timpul nopții. Și e bine să ne spălăm bine pe dinți, există și așa numitele lingurițe sau lamele de răzuire a limbii pentru curățare dimineața, iar apoi putem să începem să bem apă. Ideal, jumătate din cantitatea necesară pentru o zi o să o bem undeva până la ora 12, 1 la amiază, iar restul o să o consumăm până la ora 6 seara, când vom putea mânca din nou. Acesta este un post ușor, pentru că practic de la ora 6 seara, de când am început, până la 10-11 când ne culcăm, nu o să ne fie foame pentru că numai ce am mâncat seara. În timpul somnului e ușor să nu mâncăm pentru că asta am făcut toată viața, nu? Și uite așa, pe la 8 dimineața, deja am realizat 14 ore de post și mai e nevoie doar de un efort de 10 ore de abstinență de la mâncare. Însă acest efort e minim atunci când bem apă suficientă. O altă metodă de post cu apă este cea în care, pentru mai multe zile la rând, nu consumăm absolut nimic decât apă. Eu am ținut acest tip de post de mai multe ori în viață, uneori 72 de ore, adică 3 zile și 3 nopți, alteori am ținut 7 zile și 7 nopți strict cu apă. Absolut nimic altceva și menționez asta pentru că de prea multe ori am auzit de persoane care spuneau că au postit 40 de zile. Și când i-am abordat, mi-au mărturisit că au mâncat o dată la 24 de ore sau pentru 40 de zile n-au mâncat mâncare, dar au băut suc de portocale sau suc de morcov sau alte lucruri. Postul de 40 de zile nu ar trebui să vă sperie și să credeți cumva că doar 3 persoane care sunt consemnate în istorie au postit 40 de zile, și anume Iisus Hristos, Moise și Ilie. Ci trebuie să vă spun că sunt mii de oameni care anual țin post doar cu apă timp de 40 de zile. Recordul mondial la post îndelungat este deținut de Angus Barbieri, care în anul 1965 a postit 382 de zile. Într-adevăr, când a început postul, Angus era obez, cântărea 207 kg și a slăbit în total 125 de kg în 382 de zile de post. După mai multe zile de post, medicii i-au prescris vitamine, minerale, sodiu și potasiu ca să-și mai mențină electroliții și să nu fie risc cardiac.
În ultimele sale 8 luni de post, nivelul glucozei din sânge i-a fost aproximativ 2 milimoli pe litru. Asta pentru cei care lucrează în domeniu și sunt curioși și de ce s-a întâmplat cu glucoza în sângele. Dar el, cu toate că avea doar 2 milimol pe litru, nu a suferit niciun efect advers cauzat de acest nivel scăzut. Creierul este cel mai mare consumator de glucoză din organism. Acest individ, Barbieri, a intrat în cartea recordurilor și numele lui stă acolo până în prezent. Ajunsese să aibă scaun odată la 40-50 de zile. El a făcut acest post sub supraveghere medicală. Cunosc personal mai mulți oameni care au făcut 21 de zile de post cu apă, acasă la domiciliu, fără supraveghere medicală. Dar dacă cineva vrea să facă și are în zonă un centru de postitori care s-au mulțit în ultima vreme, recomand să meargă acolo și să facă postul sub supraveghere. Postul de 21 de zile e un post la care visez și eu de bucată de vreme și sper să reușesc, poate chiar anul ăsta, să fac un post de 21 de zile. Mai cunosc persoane care au făcut post 35 de zile și 40 de zile doar cu apă. Cel mai tare caz pe care l-am cunoscut, în care am fost extrem de impresionat, a fost o femeie, o cheamă Anca, din Canada, care în 2020 a fost diagnosticată cu cancer la sân, iar oncologii i-au recomandat o operație, urmată de mai multe ședințe de chimioterapie și radiație. După multă suferință și chin cauzate de tratamentul cu chimioterapie, dar și datorită operației, prin luna decembrie 2020 a fost declarată vindecată de cancerul de sân. Însă, în ianuarie 2021, primește o veste îngrozitoare. Medicii au descoperit cancer la măduva coloanei cu metastaze și la măduva șoldului, tot cu metastaze, și spuneau că mai are 4-6 luni de viață. Și asta doar în cazul în care vor urma strict sfatul lor și se va supune la toate ședințele noi de chimioterapie, radiație și altă medicație care dânsii voiau să o ofere. Cred că nu la întâmplare Dumnezeu a facilitat ca eu să o cunosc câteva luni înainte de această veste zguduitoare. Eu cunoșteam deja cam toate beneficiile postului cu apă și faptul că majoritatea cancerilor nu pot rezista la un post de 40-45 de zile cu apă. Așa că, fără să mai stau pe gânduri, i-am vorbit și prezentat beneficiile acestui post. Și i-am arătat dovezi științifice care vreau să le atașez în descripția videoului jos. La început, i-am spunea că nu crede că poate să facă așa ceva, mai ales dat fiind faptul că era atât de slăbită de la zecile de ședințe de chimioterapie, de la radiație și efectiv nu mai avea grăsime de unde să mai slăbească. Trebuie să amintesc că în postul prelungit cu apă, în general, omul slăbește aproximativ 400-500 de grame pe zi în primele 2 săptămâni, dar după 2 săptămâni nu mai slăbim decât 200-250 de grame pe zi. Asta variază de la persoană la persoană. În primele 3 zile, dacă ne punem pe cântar, este posibil să vedem că acolo am scăzut cu vreo 800 de grame, 1 kg, unii chiar 1,5 kg pe zi. Însă să nu vă panicați, pentru că aceasta nu se datorează faptului că ardem 1 kg de grăsime de pe corp, ci pentru că în primele 3 zile putem elimina ultimele scaune plus 400 de grame cât slăbim din grăsimea proprie. Ce m-a impresionat la această femeie așa de mult a fost faptul că după atâtea ședințe de chimioterapie și radiație, având un corp atât de slăbit și atât de firav, a avut curajul să înceapă un post de 40 de zile. A întrerupt acest post în ziua 21 datorită unui eveniment nefast care s-a întâmplat în viața ei și asta nu ține de sănătatea ei sau de postul care îl făcea. Dar după aproximativ 10 zile în care nu am mâncat nimic altceva în afară de sucuri de morcov, suc de portocală, măr, salate, alimente naturale sănătoase, fără pâine, fără lapte, fără brânză, fără carne, care sunt inflamatoare și care constituie hrană pentru cancer, deci practic 0 proteine animale și 0 gluten.
A reluat din nou postul de 40 de zile și a făcut încă 40 de zile de post. Practic, femeia asta în 71 de zile a postit 61 de zile, având o pauză de doar 10 zile la mijloc și pauza aia a mâncat foarte sănătos și nimic cu proteine animale, gluten și inflamator. La final a mai avut o scanare la oase și spre surprinderea medicului oncolog și spre marea noastră bucurie, cancerul de la măduva coloanei, care era cu metastaze, a dispărut aproape în totalitate, nu mai existau metastaze și eu personal am citit raportul de la CT scan, mi-a trimis PDF, în care scria că ce avusese la coloană, cancerul, este barely visible, adică abia vizibil, și că nu mai sunt remarcabile metastaze prezente nicăieri. Și același lucru a fost consemnat și la măduva de la șold. V-am spus că ea, în ianuarie 2021, a fost anunțată de medicii oncologi din Canada că mai are 4-6 luni de viață. Și știți că au statistici destul de acurate, deoarece în aceste statistici sunt inclus sute de mii de oameni care au avut același tip de cancer. Și pot prognoza destul de precis cam în cât timp omul este terminat de un astfel de cancer. Practic, îi se spunea acestei femei că între lunile aprilie și iunie ea va pleca în veșnicii. Medicul îi spunea că dacă nu face de urgență acest tratament cu chimioterapie, radiație și ce mai era de făcut, nu va mai trăi nici măcar 4-6 luni, ci va trăi mult mai puțin. Am întrebat-o direct când am vorbit cu ea și am spus: ce ți-au promis medicii? Ea mi-a spus: Cipri, nu mi-au promis nimic. Și eu i-am răspuns: ba da, ei ți-au promis ceva. Ți-au promis că în 4-6 luni, dacă faci absolut tot ce spun ei, vei ajunge la 2 metri sub pământ. Dar uite, i-am spus, am așa multe dovezi științifice, eu nu pot să-ți recomand absolut nimic ce să faci, pentru că nu sunt în măsură, dar tu poți să studiezi și tu poți să iei decizii. Eu ce pot să fac? Pot să spun la îndemână studiile multor oameni de știință, multor savanți și descoperirile lor și mărturiile a multor oameni care au trecut prin ceea ce treci tu și s-au vindecat. Am acumulat foarte multe dovezi științifice în ultimii ani și i-am trimis ce am crezut că ar fi mai simplu și mai ușor de digerat și anumite videouri care le-ar fi putut vedea în starea în care era ea cu boala. Medicul ei continua să o sune destul de des, dacă nu cumva zilnic, și insistent să înceapă tratamentul cu chimioterapie și punea o mare presiune pe ea și chiar îi spunea că ei nu înțeleg de ce este așa de încăpățânată și refuză acest tratament pe care asigurarea de sănătate îl plătește și i-ar fi fost gratuit. Vreau să subliniez că eu cred că atât medicul ei de familie, cât și oncologii sunt oameni bine intenționați. Ei nu vor răul omului. Niciun medic nu are interes să-și omoare pacientul și ei fac ceea ce au fost învățați să facă și în cele mai multe arii de medicină fac lucruri foarte bune și scapă de la moarte pe foarte mulți. Numai gândiți-vă ce am face fără medici în cazul unei banale apendicite perforate. Am murit. Totuși, medicina modernă are mari lipsuri în ceea ce privește dietele alimentare. Nutriția, postul, din păcate, nu este atât de cunoscut și studiat de medicina modernă. Nu se cunosc beneficiile postului sau dietelor alimentare mai intense. Persoanele care vor să facă post pe termen lung ar trebui să se asigure că sunt buni candidați pentru asta, ca nu cumva să aibă ceva boli cronice, în special boli de rinichi, inimă sau anumite medicații care sunt strict interzise fără consum alimentar. Se pot face teste la rinic și un bun candidat ar trebui să aibă cel puțin 2 ca și rezultat al funcției renale. Dat fiind faptul că în perioada de post se trece printr-o puternică detoxifiere, mare parte a acestor toxine sunt curățate de rinichi. Și dacă aceștia nu funcționează la un parametru minim cu valoarea de cel puțin 2, ar putea cauza eventuale probleme ulterioare. La mai multe clinici din America, postul cu apă de 40 de zile se face fără suplimentare de vitamine, minerale, pentru că în studiile lor clinice au dovedit abilitatea corpului de a recicla acestea fără să fie nevoie de suplimentare. La Centrul de Sănătate True North din Santa Rosa, California, din Statele Unite,
au o statistică foarte bine pusă la punct, pentru că până în prezent ei au postit zeci de mii de pacienți fără nici măcar un incident. Mulți oameni care au un cancer terminal și care acum trec printr-un calvar al chimoterapiei, al operațiilor și a radiațiilor, se gândesc că sunt prea slăbiți ca să mai poată să înceapă postul cu apă. Dar vreau să încurajez pe toți cei care sunt bolnavi că niciodată nu este prea târziu. Am cunoscut așa de mulți oameni bolnavi de cancer care aveau 90 de kilograme, au slăbit până pe la 65 de kilograme în urma chimoterapiei și a radiației și a antibioticelor și acum se vedeau prea slab ca să mai poată să înceapă postul cu apă. Unora le-am prezentat dovezile științifice și alternativa postului cu apă și spuneau că nu mai e posibil, că sunt prea slăbiți deja. Și îi vedeam peste 5 luni, 6 luni, că între timp au mai slăbit încă 10-15 kg și ajungeau să fie piele și os, cu ficatul făcut praf de la chimioterapii și mă gândeam câtă suferință au mai răbdat oamenii ăștia în ultimele 6 luni și ce minunat ar fi fost dacă aceste 10-15 kg le-ar fi pierdut în 25-35 de zile de post cu apă și nu cu tratament cu chimioterapie și antibiotice. E dovedit în nenumărate studii și teste medicale că 80% din cancere nu rezistă la un post cu apă de 45 de zile. Da, pare greu, pare foarte complicat și aproape imposibil să facem un post de apă timp de 40 de zile. Să ne gândim că dacă cineva are 68 de kg, după 40 de zile ajunge să mai aibă doar 50 de kg și asta este o scădere dramatică, recunosc. Majoritatea persoanelor care au trecut prin chimioterapie și ulterior fac postul cu apă afirmă că postul cu apă este incomparabil mai ușor decât chimioterapia și decât radiația. Efectele de slăbire fizică în postul cu apă sunt minime. Mintea în post este clară. Omul poate să umble normal, să meargă la baie fără niciun ajutor, nu leșină, nu vine salvarea să-l ia de acasă de urgență, ca și în cazul celor care în urma unei chimioterapii severe ajung să scadă de la 68 de kg la 50 de kg și au nevoie de persoane care să-i ajute. În timp ce majoritatea tratamentelor convenționale pentru cancer fac praf imunitatea, fac praf rinichii, ficatul, dau peste cap toate analizele sângelui, dau amorțel de mâini, de picioare, scurgeri anormale de lichide din ochi, din nas, din gât și din organele de reproducere. Postul cu apă nu creează nici una din aceste probleme. Din contră, în postul cu apă, celulele T-killer, responsabile de imunitate, responsabile de detectarea și eliminarea celulelor canceroase, se înmulțesc, devin superactive, imunitatea crește, ficatul se regenerează, se curăță ficatul, se curăță rinichii, diabetul scade de la 4-500 pe undeva pe la sub 100 la cei cu diabet tip 2. Imunitatea, cum am spus, crește, iar analizele de sânge și balanța hormonală sunt restabilite la normal. Ținând cont de faptul că majoritatea problemelor de sănătate pe care ajungem să le avem din cauza excesului de alimentație, nu ar trebui să căutăm un medicament care să rezolve aceasta, ci ar trebui să reparăm cât mai rapid excesul pe care l-am făcut de-a lungul timpului prin reducerea imediată a masei corporale până la un BMI corespunzător înălțimii și vârstei. Este destul de bine cunoscut deja faptul că persoanele după vârsta de 40 de ani nu ar trebui să mai consume mai mult decât 2 mese pe zi și aceasta cu o pauză de minim 7-8 ore între ele. Iar după vârsta de 50 de ani, nu mai mult de o masă pe zi. Nerespectarea unui program riguros de alimentație va duce la boală, la îmbătrânire prematură și suferință. Oamenii care sunt bolnavi și în suferință adesea devin mai irascibili, lucru care duce la pierderea relațiilor cu prietenii și chiar la conflicte în familie. Dacă mulți oameni afirmă că nu este important dacă vor trăi 60 sau 100 de ani și spun ei că de murit oricum vor muri, este totuși foarte important unde ne petrecem ultimii 10 ani din viață. La sanatoriu de bătrâni, cu Pampers, incapabili să mergem la baie sau să ne spălăm,
și să fim o povară pentru alții sau să nu mai avem capacitatea de a ne purta singuri de grijă până în ultima zi a vieții? În Statele Unite, doctorul Alan Goldhammer a făcut postul cu apă cu mii de pacienți, dintre care spunea că mulți erau bătrâni și bolnavi și din 20.000 câți au intrat în clinica lui și au început postul, 20.000 s-au întors acasă fără fatalități. Nu se poate spune același lucru despre 20.000 care au început un tratament cu chimioterapie în cea mai sofisticată clinică oncologică din lume. Mulți nu s-au mai întors acasă. Am ținut să menționez acest lucru pentru a calcula puțin factorul de risc al postului cu apă și concluzia este că practic nu pierzi nimic dacă încerci. Așa cum nu pierzi absolut nimic dacă dai un like la acest video sau dacă te abonezi la acest canal. În intestine avem între 2 și 3 kg de bacterii, miliarde de creaturi minuscule care beau și mănâncă ceea ce bem și ceea ce mâncăm noi. Și ceea ce excretează ele în interiorul intestinelor noastre depinde de ceea ce noi am mâncat. Dacă le oferim produse de origine animală, ele vor excreta mai multă trimetilamină și aceasta se va transforma în oxid de trimetilamină, care irită, care poate fi cauza cancerului de colon și a bolilor de inimă. Cei care mănâncă mai multe legume și vegetale au un nivel scăzut de trimetilamină. Încheierea postului este extrem de importantă. Dr. Alan Goldhammer recomanda la încheierea postului că pentru fiecare 10 zile de post, la final va fi necesară o zi de sucuri fără fibră, strecurat din 3 în 3 ore. În ziua a doua se recomandă vegetale și crudități cu calorii puține. În ziua a patra se începe cu legume fierte, cum ar fi conopida, broccoli, kale. Dacă aveți întrebări, vă rog să lăsați un comentariu mai jos. Dacă ați găsit aceste informații interesante, dați un like sau abonați-vă la canalul meu. Aleg să închei acest video aici și dacă vreți să aflați despre un post mult mai simplu de făcut, la îndemâna oricărei persoane, un post care are beneficii extraordinare, similare postului cu apă, dați click pe videoul următor din imagine.